nouă pată. Mai ghici că ai pe jos, măi. Nouă pată, nouă pată. Mai scurdea mâia și te. Amu, da? Jos 0-0. Chetroi și ala. La voi. Uite, nu băga și scap. Vine pește. Nu mă bateți. Ca să aveți când. Deci 4. Acum ți-a fost frică de... Și mi-a fost frică să nu tic. E ca și coropcă și trebuie. 25, hai. Coropcă. Tu ești cam coropcă. 26, hai. Mai în față. Nu, 26. Iar nu așa. vedeți? Da, dar voi jucați sub fileu. Ba prin sus, ba prin jos. Și eu când ați ajuns Eu ne amintesc serios de școală deja. 11, 6. Arde-o! Ei! 12, 6. Hai deci tu arde. 12, 6. Asta nu spune. 0-0. 27. Bun, bădică, bun. Așa că bun, bădic. 37. Mie e rău, așa-i? Ăștia ne umilează. 20. Băi, zvârlugă, nu 27. Tot tu. Dar eu când îți dau și eu vreodată. A fost grea. E bine, hai la mine. 28. Dăm cât mai împărți, așa-i? Da. E ca așa trebuie, da? 29. Așa e. E, Încă o dată. 21. Nu știu cum am dat așa pe alături, dar am vrut și ichini. Să bate? Cum nu? 21, 11. Așa. 22, 11. Nu există.